Bună seara, doamnelor și domnilor naționaliști români! Sunt Constantin Găitan, inițiatorul unei campanii a Unității Naționale din 2017, când s-a format un grup de acțiune, așa se și numește Grupul de Acțiune pentru Renașterea Daciei, cu acronimul scurt GARDA, fiecare inițială de la cuvântele care compun această grupare. A avut loc în București o întâlnire, chiar pe data de 9 noiembrie. E-mailul care l-am lansat atunci tocmai pentru a primi materiale pentru Garda poartă acest nume, Garda 9 noiembrie @gmail.com. Am avut ajutor și chiar și sugestia numelui, sugestia a ceea ce avem acolo pe pagina mea de Facebook, și a fost și pe pagina pe avatarul website-ului www.gardadacoromână.com. La data respectivă, așa titulatura avea, garda.com. Acum, în câteva zile, practic, după acest interviu, că nu este live, va fi online și acest interviu și ceea ce vrem să obținem cu Garda este un lucru măreț pentru nația asta română. De aceea m-am adresat la dumneavoastră cu titulatura de naționaliști, cu acest cuvânt, pentru că avem nevoie de această unitate națională a tuturor naționaliștilor români. Țara este într-o continuă cădere de 33 de ani. Acum câțiva ani, deci în 2017, sunt 7 ani, am dus pe parcursul a câțiva ani această campanie și nu înțelegeam de ce nu reușim împreună, pentru că nu este o acțiune de o persoană. Este o acțiune de interes național, este o acțiune în care trebuie să fie implicați toți românii. Și am realizat că nu aveam o direcție, nu aveam un fundament solid, practic, a tuturor acțiunilor. Iar o nouă societate, bazele unei noi societăți în România zilei de astăzi, nu poate veni printr-o lovitură de stat cum a fost cea din 1989. Punem bazele unei noi societăți. De aceea, în acțiunile mele prin toată țara, am luat cunoștință și m-am întâlnit cu un domn din Călăraș și domnul Alexandru Filip Oblu, de la cine am primit niște cărți, Daco de umanismul, primul val, al doilea, al treilea, iar actualmente dumnealui lucrează la manuscrisul celui de-al patrulea val. Au fost mai multe cauze din care nu am reușit să realizăm această unitate națională, dar să zic așa, de la începutul lunii noiembrie se lucrează și vor fi online două website-uri, www.deumanism.ro, care este practic prezentat Deumanism, care gândesc să devină o doctrină a unui partid care, la momentul oportun, naționaliștii români organizați, reuniți din toată țara și diaspora, la un congres, conferință națională, în timp foarte util, pentru că gândesc și depun toate eforturile personal să formăm împreună o echipă care va duce mișcarea care se va forma. Domnul Alexandru Filip Oblu a propus mișcarea națională deumanistă. Mai sunt și alte propuneri, dar consider că un nume unui partid, ca să devenim persoană juridică, este apanajul unui meeting, unei conferințe la nivel național, și atunci devenim persoană juridică și poate fi și asociație non-profit pentru a ajuta partidul, pentru a face, donații, a ajuta copiii, tipărire de carte, a fi cunoscută. Aceste cărți pe care le numesc
și le gândesc că a devenit doctrina, domnul Alexandru Filip Oblu este total de acord să facem cunoscută această doctrină, să fie cunoscută și să fie doctrina unui partid, să reprezinte doleanța majorității populației care practic la ora actuală este nemulțumită de direcția în care merge România. Practic din rău în mai rău. Resursele le-am pierdut, industria e devalizată, este total inexistentă, multinaționalele au acaparat toate pârghiile economice, financiare din România. Se încearcă cu disperare să fim duși într-un război care nu este în doleanța populației, să zic așa, și o gașcă de partide vor să ne atragă în partide, în acest război care nu este al nostru. Vreau să vă aduceți aminte că putem, practic, numai prin unitate națională ne putem realiza absolut toate obiectivele. Iar un program de dezvoltare națională nu poate fi făcut de niciun partid, pentru că, clar, partidul este o parte a populației. Suntem singurul partid care, în devenire, să zic așa, sau persoană juridică, ca să putem participa corect și cot la cot cu absolut toate partidele astea care ne-au distrus țara, și prin buna organizare teritorială și prin inițiativa dumneavoastră, la nivel național, în toate județele României, diaspora inclusiv, putem da o palmă tuturor partidelor. Deci, clasei politice care o are România la ora actuală, practic nu am avut așa conducere de 2000 de ani. Deci și perioada fanariotă nu a fost așa dezastru național. Și prin implicarea dumneavoastră facem diferența, vrem să obținem 51%. Practic să avem majoritatea și vom reuși să o avem. Și împreună câștigăm parlamentarele și mai mult președinția. Voi continua aceste live-uri, practic, eu zic în fiecare săptămână. Și dintre dumneavoastră, dacă vreți să-mi trimiteți materiale, website-ul este gata, va fi online undeva la 24-48 de ore. Practic vor fi primele două live-uri din această nouă campanie a Unității Naționale. Mulți mă cunosc, marea parte a dumneavoastră nu. Putem îmbina campania Unității Naționale, fiecare individ care se implică va putea și câștiga personal, în sensul că eu mă ocup și de afaceri în domeniul de asigurări, sunt broker de asigurări. Cine vrea să intre la nivel național, știm că nu avem sponsor, poate un singur sponsor la ora actuală care va fi regăsit pe website. Acolo sunt mai multe linkuri, acolo sunt linkuri pentru înregistrare, ca membru, ca susținător. Depinde de noi, de dumneavoastră, ca să formăm o echipă. Pe fiecare județ, fiecare să-și ia pe cont propriu această acțiune, pentru că o singură persoană, indiferent câtă voință ar avea, nu poate face o unitate națională fără implicarea tuturor care doresc acest lucru. De aia m-am adresat naționaliștilor români. Putem face diferență și cu cât ne ridicăm, vor veni și noi membri, vor veni și noi grupări. De aceea ne susține și Academia Daco-Română, de aceea am ales și acest nume. Fiind Academia Daco-Română, am ales Garda Daco-Română. Vă aștept să intrați pe site, să vedeți și cărțile Deo-Umanismului care sunt postate de domnul Alexandru Oblu. Sunt mai multe rubrici acolo pe website. Este postată și organizată anul viitor o tabără pe litoral în perioada 26 august 1 septembrie, dar până atunci sunt luni bune de lucru și sunt ferm convins că de această dată, având o bază solidă, având o doctrină, având o direcție în care știm
către care ne îndreptăm. Iar cu timpul, să zic așa, până în primăvară, și propunerile populației pentru un plan unic național de dezvoltare Dacia până în 2050 sau drumul în Dacia până în 2050, practic 25-26 de ani, România poate ajunge acolo unde spunea Eminescu cu ani în urmă, la trecutul mare, mare viitor. Din Călăraș, unde sunt acum la ora actuală, din mai multe probleme tehnice, aici am găsit persoana potrivită, un băiat excepțional care o face practic benevol, deci o face pentru noi, pentru copiii noștri, pentru părinții noștri, pentru frații noștri care sunt plecați în străinătate, pentru copiii care plâng și se culcă fără a fi mâncat ceva, merg desculți la școală, bătrâni care nu au bani de pensie, care nu au bani de medicamente, care nu au bani de mâncare, care nu au familie lângă ei. Toate aceste lucruri ne le aducem aminte atunci când acționăm în această direcție. Ca o șleachtă de nemernici a distrus practic și demnitatea de a fi român. Suntem, după Siria, a doua țară care migrăm. Nu e posibil așa ceva într-o țară care practic ne-a lăsat un regim comunist, o țară construită tot cu ajutorul populației și totul construit, fabrici și uzine. Putem deveni o țară respectată, dar numai practic prin efortul fiecăruia. Eu vă mulțumesc pentru această seară. Preluăm doctrina, ne formăm o mișcare solidă în teritoriu, devine fiecare lider de județ, ne folosim abilitățile personale, de acolo putem selecta și viitoarea echipă de partid, cu susținători pe toate, dar pe calități personale. Câștigăm și banii în același timp prin destine broker, dacă cine crede că o poate face foarte bine și cu câștig substanțial, formăm și echipă, împușcăm 2 iepuri dintr-o dată, vom înființa și partidul, numele îl stabilește Congresul, Conferința Națională. Vă rog, implicați-vă, o facem pentru viitorul acestei nații. Vă mulțumesc. Din Călăraș, Găitan Constantin, inițiatorul Garda, și în continuare, să zic așa, motorul acestei acțiuni, pentru moment, sper să vină lângă mine sau să merg eu lângă alții lideri, mișcări, pentru că cu cât ne ridicăm și creștem și vom fi cunoscuți, atunci mai multe mișcări, grupuri, cum se numesc sau vor veni alături de noi. Mulțumesc, o seară bună și ne revedem în curând.